Nu vă mai culcați cu părul ud! Am început în forță. Hello, dragile mele! Mă bucur să ne vedem din nou, să discutăm despre îngrijirea și frumusețea părului și despre faptul că nu vă mai culcați cu părul ud. Așa. Foarte multe dintre voi îmi scrieți și mă întrebați despre acest lucru. Să mă culc cu părul ud sau să nu mă culc cu părul ud? Sau de ce să nu mă culc cu părul ud? Laura, care ar trebui să știe mai bine, Laura, apropo, deci ar trebui până acum, de câți ani facem canalul ăsta de YouTube? Și vine ca o floricică, bună! M-am culcat cu părul ud, îmi vine să o lovesc. Noroc că e gravidă. Deci, jur, nu aud cu asta, deci nu. Nu se poate. Nu este în regulă pentru păr, în primul rând. Pentru că atunci când te culci cu părul ud, el nu se usucă și dimineața, bă, treziți cu el jilav. Tot umed este, chiar dacă vă vi se pare că se întâmplă nu știu ce chestie cu el. Eu știu că, bă, Elene, că de aici provine toată șmecheria, dar vă rog mult de tot, încercați să alocați timp pentru voi. Mi se pare, vă spun, uite, fac o paranteză la chestia asta, mi se pare foarte ciudat ca timpul pe care ți-l aloci ție și îngrijirii tale să ți se pară ceva obositor. Până la urmă, cine vrei să facă asta pentru tine? Dacă tu nu ai o relație bună cu tine, dacă tu nu te respecti pe tine, dacă tu nu ai grijă de tine, real, cine vrei să facă lucrul ăsta pentru tine? Alocați-vă timpul ăsta, cheltuiți-l pe voi, le cheltuim pe toate prostiile. Da? Îl dăm pe Facebook, îl dăm pe Instagram, îl dăm pe televizor, îl dăm pe stat în trafic, îl dăm pe stat la cozi, îl dăm pe discuții inutile, îl dăm pe certuri, îl dăm pe, nu știu, energie negativă și nu ne-l alocăm nouă. Când putem să fim mai sănătoși, mai frumoși, mai îngrijiți, este foarte păcat. Aș vrea să vă schimb, dacă aș putea, așa cumva, să intru în capul fiecăreia și să-i schimb rotița asta care îi spune: mamă, nu că eu mă grăbesc. Știți ce? Eu nu mă grăbesc când e vorba de mine. Nu. Vreau să mă spăl ca lumea, chiar dacă durează jumătate de oră. Vreau să am timp să stau în cadă, cu bule, cu tot ce se poate, cu arome. Vreau să am timp să mă dau cu cremă pe față. Vreau să am timp să știu că am făcut un duș ca lumea, să-mi fac un scrub, să-mi fac un masaj. Toate lucrurile acestea sunt super benefice pentru noi. De ce să nu ne alocăm timp real pentru ele? Am divagat un pic cam mult, nu? Vorbeam despre părul ud. Nu-i nimic, că revin. Încă o dată, părul nu se usucă cum trebuie, frecarea este mult mai mare, părul este foarte sensibil când este ud, se frizează mai mult, se rupe mai mult, cuticula se deschide mai mult, ceea ce nu este în regulă absolut deloc și noi facem asta în mod constant pentru că nu vrem să alocăm timp ca el să se usuce natural sau să-l uscăm un pic înainte să ne culcăm. De asemenea, pe parcursul nopții, temperatura corpului nostru scade și este posibil să faci migrene, să faci tot felul de dureri de cap și în timp aceste lucruri să devină cronice. Deci nu este deloc bine, otită și așa mai departe. Nu este deloc sănătos să faci acest lucru. Pot să înțeleg motivele pentru care faceți acest lucru, inclusiv că vi se pare că se așează mai bine părul, dar nu înțeleg de ce persistați în acest comportament care chiar nu este benefic pentru păr și nici pentru voi. Chiar dacă te speli seara, te rog să aștepți până părul se usucă natural. Poate într-adevăr nu ești fan al coafatului, dar așteaptă, nu știu, 2 ore. În 2 ore cam orice tip de păr se usucă. Spală-te pe la ora 7 și până la ora 10, da? Până te bagi în pat, părul se va usca. Este păcat să nu faci lucrul acesta dacă poți să îl faci. Evident că dacă faceți asta o dată de 2 ori pe an, nu contează. Nu despre asta vorbesc. Vorbesc despre oamenii care sistematic, Laura, da, se culcă cu părul ud. Repet, nu este ok și sper că ați înțeles de ce. Dragile mele, până data viitoare, vă rog să nu vă mai culcați cu părul ud. Da? Dacă aveți întrebări legate despre îngrijirea și frumusețea părului, știți pe cine să întrebați. Cu mare drag vă răspund aici pe YouTube, pe Facebook sau pe Instagram. Nu ezitați, pentru că cu foarte mare drag fac acest lucru și mi-au de acolo și foarte multă informație despre care mai departe să vorbesc și să share-uiesc cu voi. Bun. Asta este pentru astăzi, aveți grijă de părul vostru și încă o dată nu vă culcați cu părul ud. Pa, pa!